Da, cu periuța facem mișcări, da? De la gingie, da? Înspre dinte. De la roșu spre alb. Asta e cel mai ușor să rețineți voi. Mișcările, da? De la roșu spre alb. Același lucru facem și sus. De la roșu spre alb. La dinții din față facem cu periuța tot la fel. Da. Mișcări de dute vino, da? De la roșu spre alb. De la gingie spre dinte. Hai să schimbăm, da? Da. Hai să schimbăm. Și acolo. Acum suntem pe partea exterioară a dinților, da? Deci acum am periat interiorul dinților, acum periem exteriorul, tot la fel. De la roșu spre alb, da? De la gingie spre dinte. Nu ne grăbim, da? Mișcările sunt... Da? Mișcările nu sunt lente, deci nu ne mișcăm, nu facem mișcări rapide așa, da? Pentru că nu le putem executa corect, nu le facem corect. Bravo! Bravo! Este o gaură minte! Și am rămas bine. De ce credeți că se face gaură la minte? Din cauza dinților și pentru că după aceea nu te speri. Am spus că rămânem pe dinți, are timp mai mult să formeze microbile ăștia, da? Monstruleții ăștia. Pentru că dacă tu stai nespălați de la ora 10, de când te culci, până la 6 din asta când te scoți, 8 ore sunt de ajuns ca să formeze un adevărat orășel monstruleții, da? Bine. Tu? De 2 ori dimineața și seara. Da. Voi? De 2 ori dimineața și seara. Toată lumea se spală de 2 ori dimineața și seara? Bravo! Grupul frontal, la fel, format din 6 dințișori, îl vom peria în felul următor. Dinspre gingie, ne arată tot la grupul lateral, da? Dinspre gingie înspre dinte. Vede toată lumea, da? Da. Astfel încât să îndepărtăm toate resturile de acolo, da? Toți microbii care se strâng, da? Da. Ideal este să facem această mișcare dinspre gingie înspre dinte, da? Pentru că altfel nu putem îndepărta toți microbii, da? Dacă facem mișcările astea, nu vom face decât să-i împrăștiem, rămân acolo, îi împrăștiem, da? Deci nu asta este mișcarea care trebuie făcută, da? Ci dinspre gingie înspre exterior, da? Dinții mă interesează, exact! Zâmbim! Cu toți dinții! Așa, deci... Sperăm că ne-am descurcat și la următoarele va fi și mai bine. Medicii sunt în viață, avem dovada. Au rezistat. Sunt puțin în viață și